Vă roagă din suflet domnul Răzbuna și domnul Neve. Nu vreau să spun ceva important la nepoțelul lor. Din partea ochilor, cu mare dragoste, nu se descrie dragostea față de el, dar au ceva de spus. O bucurie. Arată-l, bă! De la unchii lui domnul Adi. Arac, bă, arac! Încă o dată, de la unchii lui domnul Adi, emit. Are o valoare mare. De la un regal mic cu valoare mare. Un diamant sau un blestemat. Adevărat, un diamant. De la domnul Neviu mai puțin, de la Dumnezeu mai mult, îi oferă un diamant la nepoțelul lui. O tată să o parte cu noroc și cu multă sănătate. Să o parte cu noroc. Un diamant, adevărat, îi oferă lui nepoțului Adi, la mulți ani. Costă mai mult de o salată. Nu vorbește de diamant. Câteva puncte scumpe. Așa, bă! Ce da, bă, tădicior? Mai ușor, mai ușor. Așa, Adi, te ciu tădicior, ca atât. Viu pasă la muzică. Așa, Adi. O venacem că dau diamant full, dau diamantul full la mulți ani, dau diamant full de la Să-mi parte cu noroc și cu sănătate. Păi, vă pun pe YouTube, bă! La mulți ani, Adi. Bă, Nixon! Cântă ceva, gata, nu mai. Să înceapă sistem. Hai! A, Nixon! Nixon! Bă, Nixon! Bagă ceva de ascultare, dar ceva frumos! Bine, hai! Și mi-a dat tot veselie. Hai, băi. Hai! Ultima melodie. Nixon! Domnul Vâlce, domnul. Și vină sărbătorică, stop. Stop. Nu. Adi! Vreau să spună ceva domnul el, stop muzică. Stop muzică. Are bună plăcere să spună două vorbe. Adi! Atențiune! Adi! Roagă domnul el să vină domnul Adi, sărbătorit aici. Mai aproape. În primul rând îi dau un sărut și spune la mulți ani, trească părinții lui. De la Elvis mai puțin, de la Dumnezeu mai mult. Așa se face, ceva frumos. Dăruiește, nu e vorba de bani, ea dăruie de toate, ea dăruie de toate. 10 euro fără număr. Nixon! Cine are regalul să vină aici aproape. Dar regalul de după aia îi dați și față în față. Începe muzica. Hai, Nixon! Începe sau nu? Stop. Adi, geață! Adi! Atențiune! De la domnul Puța, irlandezul. Până să venim la noi de la domnul Zobar, reprezentătorul cu Conoroc, la mulți ani, așa? La mulți ani, sănătate, trească părinții lui, căldurăm la mulți ani. Venim la domnul Puța, irlandezul, unchiul domnul Adi,
să reprezinte tortul. Așa se face frumos norocul. Italienii n-au văzut, dar lumea mare și-au făcut așa ceva. Vă demonstrează tot euro pe tot norocul lui domnul Adi. La mulți ani. Și totodată supliment, tot pentru Adi sunt favoritul, un BMW Cabrio, din 2002, pentru Adi, la mulți ani, fără nicio șmecherie, original. Spune, se dă Domnul să trăiască părinții la mulți ani. Hai să facă totodată la mulți ani trăiască, că așa e frumos. Une pus la mulți ani trăiască 2 minute. La mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască. Toma,